începând cu 1 iulie 2018, va crește pensia minimă de la 520 de lei la 640 de lei, precum și punctul de pensie de la 1000 de lei la 1100 de lei. Valoarea punctului de pensie este de 1000 de lei și aceasta a crescut încă de anul trecut, tot de la 1 iulie. Acesta a fost, de fapt, motivul pentru care la 1 ianuarie nu a crescut valoarea punctului de pensie, așa cum ne obișnuisem în ultimii ani. Dar acest lucru s-a întâmplat cu 6 luni mai devreme. Același lucru se întâmplă și anul acesta. De la 1000 de lei, valoarea punctului de pensie se majorează la 1100, ceea ce înseamnă o creștere procentuală de 10% la fiecare pensionar. Totodată, de la 1 iulie crește și valoarea indemnizației sociale, minim garantate, adică nu mai există în România, după cum bine știți, pensii sub 520 de lei. Ei bine, de la 1 iulie, pensia minimă va fi de 640 de lei. Asta înseamnă că, într-adevăr, un număr mare de pensionari va beneficia de această majorare care este mai mare de 10% și, din păcate, în județul Doj există un număr mare de pensii din acestea minime, având în vedere că există mulți pensionari din fostul sistem agricol și acolo pensiile sunt mici, cei care au lucrat doar în fostele CAP-uri, și aceștia nu va mai avea nimeni sub 640 de lei, ceea ce înseamnă o creștere mare. Totodată, de la 1 iulie va crește și valoarea indemnizației prevăzute de legea 8. Legea 8 este legea care se adresează celor care sunt scriitori, artiști. Aceștia beneficiază de o indemnizație conform acestei legi 8 în valoare de 50% din cuantumul pensiei. Odată cu majorarea valorii punctului de pensie, va fi majorată și această indemnizație. Deci sunt creșteri substanțiale. Calculul pensiei se face cu ajutorul punctului de pensie și a punctajului fiecărui contribuabil. Punctul de pensie e o valoare ce variază în funcție de deciziile guvernului. Acesta se înmulțește cu punctajul fiecărui pensionar și rezultă valoarea pensiei. Se calculează mai întâi punctajul lunar al contribuabilului din prima zi de activitate până în ultima pe fiecare lună din fiecare an, deoarece pentru determinarea pensiei se ia în calcul întreaga activitate.